Eugen Nicolae conducea deja de 4 ore mașina sa confortabilă peste gropi și drumuri de țară către un simpozion important dintr-un oraș vecin. Vremea a fost dezgustătoare, noroi, frig, ploaie și zăpadă. Se uită la casele inestetice care stăteau de-a lungul drumurilor, gardurile înclinate, și o melancolie inexplicabilă se îngrămădea pe el din ce în ce mai mult. De curând luase un prânz copios la o cafenea de pe marginea drumului, iar acum îi era foarte sete. Dar nu exista nici măcar un indiciu al unui magazin în apropiere, iar ceaiul din termos se terminase de mult. La radio a început brusc să cânte aceeași melodie sentimentală despre dragoste, loialitate, trădare și separare, pe care odată a iubit-o atât de mult în tinerețe. Amintiri triste au venit înapoi la acest bărbat. Copilăria lui Eugen poate fi numită foarte fericită, după cum se spune, s-a născut cu o lingură de aur în gură. Din moment ce era iubitul și singurul fiu dintr-o familie de profesori și luminari de medicină. Tatăl său a fost un chirurg de frunte, iar mama sa a fost ginecolog. Bineînțeles, copilul se afla în cercurile medicale de la o vârstă fragedă și nu și-a putut imagina nicio altă profesie. Familia era inteligentă și foarte bogată. Eugen avea cele mai scumpe lucruri, telefoane și tablete. Dar în același timp, părinții și-au păstrat fiul în strictețe, nu i-au permis să se relaxeze și să se ocupe cu tot felul de obscenități. Dar el nici nu dorea asta. A absolvit liceul cu o medalie de aur, apoi universitatea medicală, ocupații și cursuri suplimentare. Dar nimeni nu a anulat tinerețea și într-o zi Eugen s-a îndrăgostit. Iată așa, chiar pe stradă, de la prima vedere. Numele fetei era Natalia. Era orfană, locuia într-un cămin și studia ca bucătăreasă la facultate. Și pentru a trăi cumva, distribuia pliante publicitare lângă metrou. Tânărul alerga de la universitate la mașina de lângă metrou și a văzut-o pe ea. Fata era atât de emoționantă și blândă, practic fără machiaj, cu ochi fără fund, albaștri, într-o rochie simplă din bumbac cu o centură subțire. Natalia a întins timid un pliant și le spunea trecătorilor: "Luați, vă rog, mâine va fi un târg în centrul comercial, veniți, vom fi bucuroși să vă vedem." În același timp, fata s-a înroșit comic și a privit în altă parte. Era evident că acest loc de muncă cu jumătate de normă nu era în mod clar pe placul ei și că ea o făcea din disperare. Lui Eugen i s-a făcut milă de biata fată, încât i-a făcut cu ochiul și i-a spus: "Ei bine, cine lucrează așa? Iată, uite." A luat o grămadă de pliante în mână și a strigat inteligent: "Dragi cetățeni, doar mâine, o oportunitate unică de a cumpăra totul pentru casă la cele mai mici prețuri. Doar la noi, veniți, nu veți regreta." Oamenii au început să reacționeze mult mai activ și în 15 minute cei doi au distribuit toate pliantele. Fata a fost fericită și s-a uitat cu recunoștință la tânăr. "Mulțumesc. Eu nu pot face asta. Dar tu ai făcut-o atât de faimos. Probabil ești un actor sau conectat cu scena." Tânărul a izbucnit în râs. "Ei bine, nu ai ghicit. Sunt un viitor chirurg plastician, studiez în școala medicală. Doar că îmi place să comunic, nu mă tem de mulțimie. Dar cu siguranță nu vei avea nevoie de serviciile mele. Tu ești foarte frumoasă. Numele meu este Eugen. Să ne cunoaștem." Fata s-a înroșit profund din astfel de complimente și a răspuns: "Iar eu sunt Natalia. O viitoare bucătăreasă de patiserie." "Îmi pare bine." Eugen i-a propus: "Înțeleg că ai îndeplinit planul pentru astăzi. Atunci să mergem, poate vom mânca înghețată sau vom bea cafea într-o cafenea. Nu ești împotrivă? Că și eu am făcut prea multe pe astăzi, deja mă doare capul." Au stat de vorbă toată seara și nici nu au observat asta. Amândoi s-au simțit atât de bine și confortabil împreună, încât nu au vrut deloc să se despartă. Și astfel a început povestea lor furtunoasă și pasională. Eugen o dorea pe Natalia, o numea soarele meu, și îi dădea buchete frumoase. Au mers în parc seara, au mers la filme și s-au sărutat pe ultimul rând din sală. Ambii nu și-au putut imagina viața unul fără celălalt.
Totul se ajungea la nuntă, mai ales că nu mai rămăsese absolut nimic înainte de absolvire, iar Natalia începuse deja să lucreze ca bucătar de profesie. Doar că părinții mirelui nu erau deloc mulțumiți de această perspectivă. Natalia îi vizita adesea, tatăl ei o trata neutru, dar mama ei încerca să o agațe, îi punea întrebări dificile și incomode și își arăta nemulțumirea față de alegerea fiului ei. Și atunci Eugen nu a putut suporta. El i-a spus mamei sale: "Mamă, înțeleg, probabil că ești geloasă. Dar o iubesc pe Natalia și vreau să mă căsătoresc cu ea. Dacă nu încetezi să o agresezi, va trebui să merg la căminul ei, știi asta." De ce nu-ți place de ea?" Femeia s-a indignat. "Fiule, ei bine, ce ai găsit în ea? Este o fată obișnuită și mai ales că este orfană. Are puțină minte din moment ce este bucătăreasă. Ei bine, de ce ai nevoie de toate astea? Pe când Olga nu-și ia ochii de la tine, fiica prietenilor noștri de afaceri. Familia este foarte bogată, cu o bună reputație, este o fată din cercul nostru, înțelegi?" Dar tânărul încăpățânat nu a vrut să înțeleagă nimic și a continuat să comunice cu Natalia în ciuda rudelor. Era teribil de gelos pe ea, îi se părea că toată lumea din cafenea se uita doar la ea, și pe stradă la fel. Fata a tratat acest lucru foarte dureros și a explicat mirelui de 100 de ori că nu are nevoie de nimeni altcineva în afară de el. La urma urmei, el este primul ei bărbat, chiar nu este clar. Dar într-o zi Eugen a primit prin poștă un dosar cu fotografii de la o persoană anonimă. În acele imagini era Natalia, care a sărutat cu pasiune și a îmbrățișat un bărbat cu barbă. A izbucnit un scandal teribil. Eugen a scuturat aceste imagini în fața feței, fata a plâns și nu a înțeles ce se întâmplă și a jurat că nu are pe nimeni. Cuplul s-a certat violent, iar Natalia s-a supărat mortal. La urma urmei, conștiința ei era foarte curată. Eugen era indignat și gelos, credea că logodnica lui l-a trădat și l-a dezonorat. Au trecut câteva săptămâni. Tânărul s-a liniștit puțin, i-a fost foarte dor de Natalia și pur și simplu nu putea fără ea. El a decis să facă pace și să afle totul calm. Dar când a venit la cafeneaua unde lucra iubita sa, a fost informat că fata s-a concediat. Eugen nu a înțeles nimic. Cum adică, de ce? El a telefonat-o, dar numărul nu era disponibil. Tânărul s-a repezit la pensiune, dar a existat un fiasco complet. Comandantul a spus că fata s-a mutat în grabă, dar nu a raportat spus unde. Asta este tot. Mireasa a dispărut fără urmă și, oricât de mult a căutat-o Eugen, totul a fost în zadar. Tânărul a căzut într-o depresie severă, s-a închis, cu excepția muncii, nu pleca nicăieri altundeva. Mama a adăugat combustibil pe foc și a rănit rana și mai mult. Dar eu doar ți-am spus, nu ar fi trebuit să te încurci cu această orfană. Cred că a găsit un alt bărbat pentru ea și a plecat cu el undeva departe, iar la tine a uitat și să se gândească. Eu am întâlnit-o ieri pe Olga, mi-a promis că va veni să te viziteze. Uită-te la ea mai bine, este o mireasă foarte de invidiat. A doua zi seara, Olga a venit cu adevărat la Eugen. Părinții ei, parcă întâmplător, au mers să viziteze vechi prieteni, iar tinerii au rămas singuri în apartament. Fata s-a comportat dezinhibată, a scos din geantă o sticlă de cinzano scump și i-a făcut cu ochiul lui Eugen. Ei bine, salut, Eugen. Știi că părinții noștri s-au adunat ca niciodată și au decis să ne căsătorească. Dacă ceva, nici eu nu sunt încântată, asta ca să știi. Dar pe de altă parte, a avea un chirurg plastician ca soț este foarte tentant, îmi vei sculpta frumusețea gratuit. De ce mă privești așa? Adu paharele, să bem pentru cunoștință. Tânărul a spus. Și tu ce crezi, te poți căsători așa fără dragoste și să fii fericită? Eu nu cred în asta. Dar voi bea cu plăcere, este atât de trist în sufletul meu, nu o pot uita pe Natalia. O visez mereu, îmi este dor de ea, e teribil. Vreau să mă îmbăt și să uit de tot. Au băut, apoi încă și încă. Iar dimineața s-au trezit împreună în același pat. Eugen a sărit în sus, nu își amintea nimic.
Olga l-a îmbrățișat și l-a adulmecat liniștit. A început să o scuture și să o întrebe. Olga, trezește-te! Ce faci aici? Noi am avut ceva. Fata a râs. Of, Eugen, cât de tare ești! Singur cum crezi? Eu stau aici pur și simplu așa dezbrăcată. Bineînțeles că am avut ceva. Tu nu-ți amintești nimic. Este chiar păcat, dar mi-ai spus cuvinte atât de frumoase. Tânărul s-a așezat pe pat și și-a apucat capul cu mâinile. Îmi pare rău, Olga, nu știu ce mi-a venit. Al naibii de alcool. Aceasta este o greșeală, nu ar fi trebuit să facem asta. O iubesc pe Natalia. Fata și-a bătut buzele plinuțe și a răspuns. Ei bine, nu, prietene, nu va merge așa. M-ai târât în pat și acum zici că este o greșeală. Acum suntem un cuplu și nimic altceva. În caz contrar, mă voi plânge tatălui meu și el însuși știe ce fel de post ocupă. Este mai bine să nu te cerți cu el. Mai bine sună-mi un taxi, este timpul să merg acasă, iar mâine seară mergem la o expoziție a unui artist la modă. Tatăl meu mi-a trimis 2 invitații. Nu te mai îmbufna și plânge după orfana aceea ta, ea a fugit și nu-și amintește de tine. Scutură-te în sfârșit. Viața este una și tinerețea la fel. Așa că au început să se întâlnească și în curând, sub presiunea părinților lor, au jucat o nuntă magnifică și frumoasă. Dar întreaga problemă a fost că Eugen nu o iubea deloc pe Olga. În plus, de-a lungul anilor a început nu doar să le enerveze, ci pur și simplu să-l sufoci. Da, la exterior era foarte frumoasă și îngrijită, și Eugen la fel era un bărbat proeminent, și toată lumea îi considera un cuplu ideal. În public s-au comportat ca soț și soție, ținându-se de mână, zâmbind dulce tuturor. Iar acasă se duceau fiecare în camerele lor și atât. Nu aveau subiecte comune pentru conversații. Olga era interesată exclusiv de buticuri, prezentări de modă și stațiuni, iar Eugen s-a aruncat în muncă. Acolo a găsit o ieșire și a făcut rapid o carieră strălucitoare. Până la vârsta de 35 de ani, a devenit un chirurg plastician cunoscut și respectat în toată capitala. A făcut totul atât de magistral și frumos încât chiar și vedetele pop și politicieni au avut încredere în el cu sănătatea lor. Bărbatul a știut să-și țină gura închisă și nu s-a răspândit niciodată cu adevărat la nimeni, care și de câte ori s-a remodelat din personalități celebre. Pentru aceasta, el a fost, de asemenea, foarte apreciat. Anii au zburat foarte repede, chiar și lucrul preferat a devenit plictisitor, și Eugen și-a dorit din ce în ce mai mult confort familial, dragoste și copii. Și exact asta nu avea. El a convins-o pe Olga de multe ori să nască un copil, dar ea nici nu a vrut să audă despre asta, și a băut intenționat pastile. Nu voia să-și strice silueta impecabilă și să se trezească noaptea la un copil care plânge. Era destul de mulțumită de viața bine hrănită și bine asigurată. Ei bine, faptul că ea și soțul ei sunt complet străini și nu se iubesc nu a deranjat-o deloc. Principalul lucru este că soțul nu bea, nu merge la distracții și câștigă destui bani pentru plăcerile ei. Dar Eugen s-a simțit atât de melancolic în ultima vreme, chiar urlând ca un lup. Și acum, când a auzit muzica tinereții sale, aproape că a plâns. A vrut să bea din ce în ce mai mult, dar dintr-o dată bărbatul a observat o fată de vreo 20 de ani pe marginea drumului. Vindea lapte și brânză de vaci, trecând de pe un picior pe altul din cauza frigului și înfășurându-se într-un șal tricotat. Și chirurgul s-a gândit brusc. Voi cumpăra lapte de casă, nu am băut de 100 de ani. O să-mi potolesc setea cel puțin. A încetinit pe marginea drumului, a coborât din mașină și s-a salutat afabil. Bună ziua, frumusețe! Cât costă laptele, este proaspăt. Îmi este atât de sete, am zis să cumpăr o sticlă. Fata a zâmbit ca răspuns și a spus. Luați, nu este deloc scumpă, astăzi am mulți, este foarte proaspăt. O să vă placă. Ea i-a întins o sticlă de lapte, Eugen a început să plătească, iar apoi a observat un ceas pe mâna fetei. A aruncat o privire mai atentă și aproape a leșinat. Nu era doar un ceas, ci acele antice pe care le-a dat odată,
cu mulți ani în urmă, Nataliei de ziua ei. Bărbatul a întrebat cu o voce și o față uimită. Fată dragă, drăguțo, pot să mă uit mai atent la ceas. De unde l-ați luat? Acolo, pe partea din spate ar trebui să existe o inscripție, dragostei mele. Pot să arunc o privire. Lăptăreasa înspăimântată și-a tras mâna și l-a privit cu neîncredere. Nu mă atinge. Poate că ești un maniac sau o altă persoană nebună. De ce ai nevoie de ceasul meu? O să țip acum. Bărbatul a scos o carte de vizită din portofel și a întins-o. Ați înțeles greșit, v-am speriat, îmi pare rău. Numele meu este Eugen. Sunt chirurg plastician, merg la un simpozion important. Înțelegeți, acesta nu este doar un ceas. I-am dat odată exact un ceas ca acesta iubitei mele. Și apoi a dispărut fără urmă. Încă n-am uitat-o. De aceea este atât de important pentru mine să știu dacă există o inscripție acolo, pentru că le-am comandat de la un magazin de bijuterii, nu pot exista analogi, și de unde l-aveți. Poate că tu sau rudele tale ați cunoscut-o pe Natalia și îmi puteți spune unde să o caut. Fata a expirat ușurată și și-a luat ceasul de pe mână, dându-le bărbatului. Ei bine, dacă așa este, atunci bine, uitați-vă. Numele meu este Ecaterina. O fetiță mică mi-a dat acest ceas în semn de recunoștință. Dar este o poveste lungă. Pot să vă spun, dar dumneavoastră doar vă grăbiți. Eugen a văzut aceeași inscripție pe spate, iar ochii s-au umezit imediat. Da, acesta este acel ceas. El nu s-a înșelat. Bărbatul a fost nerăbdător să afle cum au ajuns la Ecaterina și a propus. Mai am timp și este foarte important, trebuie să aflu totul. Urcă-te în mașină, spune-mi totul în detaliu, încălzește-te în același timp. Ați înghețat deja, eu văd asta. Ecaterina nu trebuia să fie rugată de 2 ori, îi era cu adevărat frig până la os și nu o deranja deloc să se încălzească puțin. Fata și-a întins picioarele reci și a început povestea. Nici nu știu de unde să încep. Totul a fost acum aproximativ 6 luni, chiar mai mult, toamna trecută. M-am întors de la mulsul de dimineață mai devreme decât de obicei. Am intrat înăuntru și nu am putut înțelege nimic. Pe masă sunt pesmeți, o cutie aproape goală de conserve și o murătură pe jumătate mâncată. Fereastra este de asemenea întredeschisă pentru ventilație. Mama mea este o persoană foarte îngrijită și nu a putut lăsa o astfel de mizerie în urmă. În timp ce mă gândeam la asta, am auzit un strănut și un foșnet în cameră. Sinceră să fiu, mi s-a ridicat și părul de la asta. Chiar în acest moment, un întreg val de furturi a străbătut satul nostru. În panică, am apucat un făraș greu de fier și am început să intru în vârful picioarelor în cameră, iar inima mi s-a scufundat în călcâie de frică. Imaginați-vă surpriza mea când capul somnoros al unei fetițe, de aproximativ 6 ani, a apărut din dulap. Era atât de amuzantă și murdară, la fel ca Cuzia, menajera din desenul animat. Chiar am râs ușurată și m-am bucurat că nu era un hoț. Micuța și-a frecat ochii mari și a bâlbâit de frică. Mătușă, nu mă certa prea mult și nu mă bate, bine. V-am mâncat mâncarea, mi-a fost foarte foame, am intrat pe fereastră. Sunt orfană, numele meu este Sonia. E frig afară, așa că m-am încălzit pe lucrurile din dulap și am adormit. Voi pleca acum. Mi-a fost milă de fată și am răspuns. Stai în căldură deocamdată, voi face curățenie aici. Altfel mama se va întoarce în curând. Și voi primi eu bătaie. Dar nu am reușit să fac curat că mama mea, Tamara, a intrat în casă. A văzut fetița și și-a ridicat mâinile. La naiba, tu ce faci aici? Ecaterina, tu ai adus-o aici. Am povestit cum a fost, iar mama mi-a sugerat brusc. Cum ai ajuns în adăpost? Ești acolo de mult. De ce fugi? Sonia a adulmecat și a început să spună. Mama a murit cu mult timp în urmă, eram încă foarte tânără, nici nu mă amintesc de ea. Și m-au trimis la un orfelinat. Dar eu mă simt foarte rău acolo. Cei mai mari îmi iau mâncarea, mă bat des, mă închid în camera din spate pentru distracție.
Și mi-e frică de șoarecii păianjeni și plân acolo toată noaptea, iar pentru ei este amuzant. Și recent, fetele mai mari au decis să fugă în sat pentru a fura mere, și am fugit și eu cu ele. Se pare că nu ne-au prins și am mâncat bine. Iar de data aceasta am decis să fug singură. Aici am vrut să urc în copacul din grădina voastră, dar nu am putut urca atât de sus. Mă uit, fereastra este deschisă, am ajuns cu ușurință acolo. Apoi v-am mâncat mâncarea și am adormit. Nu mă certați prea tare. Mama a luat fetița în brațe și a îmbrățișat-o. De ce să te cert? Nu de la o viață bună, ai intrat în casa altcuiva. Îmi pare rău pentru tine, Sonia. Fără supraveghere, vei merge pe o cale strâmbă și vei dispărea. Știi ce, stai cu noi o vreme, ia o pauză de la adăpost. Nu promit multe și de toate, dar laptele și terciul sunt întotdeauna proaspete. Și patul este curat. Bine. Și apoi ne vom gândi la ceva. Fata a fost foarte fericită și a rămas cu noi. A trăit o vreme. Eu m-am atașat de ea ca de o fiică. S-a scufundat chiar în sufletul meu. Ce fată bună, deșteaptă. Am învățat-o să citească și să numere puțin. Iubea atât de mult basmele, mai ales despre cenușărea sa, încât îi citeam în fiecare seară. Am spălat-o, i-am cumpărat lucruri normale. Dar oricum, eu și mama ne-am temut foarte mult că o vor căuta cei de la adăpost și o vor găsi aici. Satul este mic. Iar adăpostul nu este unul foarte mare. Așa că noi trei ne-am consultat și am decis că o vom duce pe Sonia înapoi și voi depune documente pentru adopția ei. La urma urmei, nu pot avea copii, sunt infertilă, așa au spus medicii, patologie congenitală. Logodnicul meu, Petrea, m-a părăsit din cauza asta. A spus că nu are nevoie de o floare goală. Și iată o astfel de șansă ca fiica mea să apară și pot deveni și mamă. Tocmai m-am înveselit, Sonia și cu mine am planificat deja totul, unde îi vom pune biroul, unde este patul, am cumpărat jucării. Dar am fost cu toții dezamăgiți. Când am luat-o pe Sonia și i-am spus directorului orfelinatului că vreau să o adopt, ea a râs chiar în fața mea, vă puteți imagina. Ea a spus că nu mi-ar da fata în viața mea, spun ei, că eu nu sunt căsătorită și situația mea financiară este sub medie. Am fost revoltată până la limită. Păi jumătate din țară trăiește sub medie, deci ce? Acest lucru împiedică pe cineva să nască și să crească copii. Oare acestei fetițe i-ar fi mai bine într-un adăpost unde este abuzată decât într-o familie iubitoare? Dar oricât de mult am țipat și am implorat să fiu auzită, m-au periat ca o muscă enervantă. Sonia a plâns atât de mult, nu a vrut să se despartă și mi-a dat acest ceas ca suvenir. A spus că i-a rămas de la mama ei răposată. Așa că îl port fără să-l scot și aproape că plâng, îmi este foarte dor de copilul meu. O vizitez în fiecare weekend și sper la un miracol că ceva se poate schimba și o voi putea adopta până la urmă. Acesta este visul meu cel mai prețuit. Eugen a ascultat foarte atent, nu a întrerupt-o și apoi a spus. Mulțumesc, Ecaterina, pentru că ți-ai făcut timp să-mi spui totul. Dă-mi adresa adăpostului. Cu siguranță voi merge acolo după treburile mele și voi afla totul. Voi încerca să te ajut. Toate cele bune pentru tine, la revedere. Și laptele tău este cu adevărat minunat. Am băut deja o jumătate de sticlă în timp ce vorbeam. Din acel moment, Eugen a pierdut complet somnul și pacea. Număra minutele până la sfârșitul călătoriei de afaceri. Dorea să meargă la orfelinat pentru a afla totul despre fată, pentru a o vedea. La urma urmei, a fost, deci fantomatic, dar un fir care l-ar putea duce la Natalia. Dacă ea i-a dat ceasul acelei femei, mama fetei. Poate că erau prietene și va fi posibil să o găsească după numele de familie. Mai mult decât orice în lume, un bărbat a visat să o întâlnească pe Natalia. Cum de tare ar îmbrățișa-o, ar săruta-o, iar cerea iertare în genunchi pentru acea gelozie idiotă a lui. O persoană mai apropiată și mai amabilă decât ea pur și simplu nu era în viața lui.
În cele din urmă, chirurgul s-a întors acasă și imediat, prin canalele și conexiunile sale, l-a contactat pe directorul adăpostului și a aranjat o întâlnire cu ea. S-a dovedit a fi o doamnă neplăcută în vârstă. Ea a răspuns cu reticență la întrebările bărbatului. Sonia Klimova se află cu adevărat în orfelinatul nostru încă din copilărie. Mama ei a murit de un atac de cord când fata avea doar 1 an. Dar nu am dreptul să dezvălui informații despre ea. Nu ești rudă cu ea. Așa că îmi pare rău. Nici nu trebuie să vă vedeți. Nu văd rostul. Fata este o problemă, a fugit în mod repetat din orfelinat, și asta la vârsta de 6 ani, nimic util nu va ieși din această hoață. Nu există absolut nimic bun la ea. Bărbatul a fost surprins. Scuză-mă, dar de ce vorbiți cu mine pe un astfel de ton? Care este motivul pentru care nu pot vedea fata? Ce e în neregulă cu asta? Ea s-a enervat. Sunt o mulțime de astfel de oameni aici, deci ce, să dau copiii la oricine? Trebuie să poți găsi o abordare a oamenilor, doar dumneavoastră cereți o favoare, nu eu. Și oricum, sunt foarte ocupată, așa că nu mă rețineți, ușa este în spatele dumneavoastră. Eugen a plecat și a fost indignat de o asemenea obrăznicie a ei. Ea în mod clar făcea aluzie la mită, să-i dea ceva bani. Dar nu-i venea să creadă ce auzise. Numele de familie al mamei Soniei este Klimova. Cu siguranță este Natalia, ea are același nume de familie, așa că ceasul de la fetiță s-a dovedit a fi ca o amintire de la mama ei. Și-a pălmuit fruntea. Ce idiot sunt, pot angaja un detectiv privat, poate va dezgropa mai multe informații. De ce nu m-am gândit la asta înainte? Și în același timp, să vorbesc cu un oficial important, a cărui soție a făcut la mine sânii de a 4-a dimensiune. Și să-i cer să facă presiune asupra acelei directoare rea și să o ajute pe Ecaterina cu adopția, și în același timp, să o vad pe fată. A spus și făcut și bărbatul, pentru a nu pierde timpul, care din cauza operațiunilor nesfârșite și așa nu avea, a semnat un contract cu o agenție de detectivi. Și asta a dat rezultate. O săptămână mai târziu, a primit un telefon de acolo și a făcut o programare. Eugen a primit un dosar cu cuvintele, iată tot ce am aflat despre viața Nataliei Klimova. Asta este pentru dumneavoastră. Vă recomandăm să acordați atenție adresei vecinei ei, Antonina, se spune că ele erau prietene bune. Dacă vrei, noi putem merge și acolo. Eugen a înghițit convulsiv și a clătinat din cap. Mulțumesc pentru munca depusă. La vecină voi merge eu singur. Vă mulțumesc pentru tot și la revedere. Și-a amintit perfect de iubita nedescrisă a Nataliei, Antonina. Prin urmare, imediat, aruncând totul, s-a dus la adresa specificată. O femeie grasă și corpulentă în bigudiuri și un șorț i-a deschis ușa. Copiii plângeau în spatele camerei și se simțea un miros de ceapă prăjită. Eugen a fost surprins și nu a recunoscut-o imediat pe Antonina. Așa că a întrebat să se convingă. Bună ziua, sunteți Antonina Machiva, am dreptate. Ea a râs brusc. Eugen, ei bine, nu m-ai recunoscut. Desigur, sunt eu, Antonina. Ei bine, m-am recuperat puțin, după tripleți, înțeleg. Intră. Ce destine te-au adus în căminul nostru? La urma urmei, ești o pasăre de mare zbor. Am auzit cum te laudă în tot felul de moduri, ca un mare specialist în sânii femeilor. Bărbatul a răspuns liniștit. Antonina, hai să vorbim despre asta mai târziu. Spune-mi asta, unde a dispărut Natalia. La urma urmei, după ce ne-am certat, ea a dispărut. Am căutat-o peste tot, dar degeaba. Au trecut mulți ani și nu am uitat-o, nu am putut înțelege. Doar îți amintești ce fel de dragoste am avut. Dacă știi ceva despre ea, te rog, spune-mi. Doar erați prietene apropiate. Am aflat aici recent că se presupune că are o fiică. E adevărat? Antonina a devenit instantaneu serioasă și gânditoare și a început povestea. A întârziat Eugen. Natalia nu mai este de 6 ani cu siguranță. Aceasta este soarta. Nu știu ce s-a întâmplat între voi atunci, Natalia nu mi-a spus.
Doar că a renunțat brusc la locul de muncă, s-a mutat din cămin și a fugit cu o valiză pentru a-și lua rămas bun de la mine măcar un minut. Am fost uimită, am încercat să o conving să nu se enerveze. Dar ea a spus în lacrimi: "Nu pot face altfel, Antonina, sunt agresată. Nu spune nimănui că am fost să te văd și iată ce, păstrează asta la tine deocamdată, o voi lua mai târziu, pe măsură ce totul se va liniști. De fapt este pentru Eugen, am vrut să-i o dau eu, dar nu am îndrăznit. Nu știu dacă merită încă." Ne-am sărutat și ea a plecat. Atunci m-a sunat de câteva ori, spunând că a născut o fiică, Sonia. M-am bucurat pentru ea. Locuia în orașul vecin. Am tot vrut să merg la ea, să o văd, să aflu cum trăiește. Dar singur știi, am soț, copii mici, nu pot ieși prea mult. Și apoi, un an mai târziu, m-au sunat și mi-au spus că Natalia nu mai este. M-am dus la înmormântare, am ajutat cu bani, am organizat totul așa cum ar trebui să fie. Fiica, desigur, a fost trimisă la orfelinat. Mi-a fost atât de milă de fetiță, plângea, se încorda, trăgea mânerele, chemându-și mama. Am vrut să o iau, dar iura al meu s-a enervat, a spus: "Alege, fie eu, fie copilul altcuiva, deci." Te-a iubit foarte mult, Eugen. Cu siguranță nu avea alți bărbați. Dar încă mai am acel dosar, Iale, mai ales că el este pentru tine. Am vrut să ți-l dau, dar apoi am aflat că te-ai căsătorit cu altcineva și m-am răzgândit. De ce să stârnești trecutul, ai o viață nouă complet diferită, fără Natalia. Mâinile lui Eugen tremurau, a luat plicul și a întrebat uimit: "Antonina, dar tu nu l-ai deschis de atâția ani." Și ea, la rândul ei, a fost surprinsă. "Ce-i cu tine, Eugen?" "Natalia și cu mine am crescut într-un orfelinat, ne-au bătut mâinile pentru asta. Nu este a mea și nu este pentru mine, așa că nu o pot atinge, asta este legea. Uite cum a fost sigilată scrisoarea, așa și este." După moartea Nataliei, nu a ridicat mâna pentru a o arunca, dar nici măcar nu a citit, de ce să-și îngrijoreze sufletul. Bărbatul a îmbrățișat-o pe femeie și i-a mulțumit. "Mulțumesc, Antonina, că ai păstrat scrisoarea. Acest lucru este foarte important pentru mine. La revedere, succes în toate." Deja în mașină, Eugen a deschis plicul. Erau acele fotografii nefericite, din cauza cărora s-au certat. Plecând, le-a aruncat în fața miresei. Și o scrisoare. Bărbatul a început să citească, șoptind cu voce tare fiecare cuvânt. "Dragul meu Eugen, am fost foarte supărat pe tine la început, chiar te-am urât, pentru gelozia ta stupidă. Și vreau să știi că nu sunt de vină pentru nimic. Ești singurul bărbat din viața mea, nu a fost nimeni altcineva și probabil că nu va mai fi. Speram atât de mult că totul se va liniști și ne vom împăca în sfârșit, ca de obicei, și te voi ierta. Dar apoi o anumită Olga a apărut împreună cu mama ta. Au început să mă intimideze, să mă sperie și mi-au cerut să ies imediat din oraș și din viața ta pentru totdeauna. În caz contrar, au spus că acele imagini cu montajul e o nimica toată pe lângă ce îmi pot face ei. Eram atât de speriată atunci, pentru că, evident, nu glumeau și amenințau că îmi vor arunca acid în față dacă nu mă calmez. Plecând deja, Olga a spus că vă veți căsători în curând și totul a fost deja decis. Și tu știai despre asta și tăceai, și ai fost cu mine doar pentru distracție. Nu ai idee cât de dureros și dezgustător este în sufletul meu acum. De ce îmi faceți toate astea? La revedere, dragul meu, și să știi că, în ciuda tuturor, eu încă te iubesc, Natalia ta." Eugen nu-și putea stăpâni emoțiile, nu doar plângea, plângea și bătea mâinile pe volan într-o frenezie. Striga: la naiba, ce prost sunt! De ce am crezut atunci în acest nonsens? Cum am putut să-mi jignească și să-mi umilească iubita fără să înțeleg adevărul? Și Olga, cum a putut să facă așa ceva? Se pare că despărțirea lui de logodnica sa și patul lor cu Olga, toate acestea sunt un scenariu atent gândit al unei mame iubite, în care am jucat doar rolul unei păpuși. Și păpușarii cu experiență au tras sforile și au aplaudat când au reușit.
Nu voi mai putea trăi cu acești monștri în formă feminină sub același acoperiș niciun minut. Vor primi o lecție. Și cel mai rău lucru este că nimic nu mai poate fi reparat. Nu mai există Natalia, a murit fără să primească iertarea din partea mea. Deci de ce nu, dar Sonia? Sunt destul de sigur că e fiica mea. Plin de furie și hotărâre de a-și schimba în cele din urmă viața, Eugen a intrat în conac. Olga ca întotdeauna zăcea într-un neglijeu pe un puf și răsfoia o revistă lucioasă la modă, cu un aspect plictisit. S-a uitat la soțul ei și a aruncat dezvolt. A întârziat astăzi. Încă o zi grea. Emoțiile l-au copălșit pe Eugen. Nici nu-ți poți imagina cât de grea. Și apropo, divorțez de tine. Nu avem nimic de împărțit, nu avem copii. Suntem străini de la bun început și această căsătorie este cea mai gravă greșeală din viața mea. La fel și despărțirea de Natalia, la care ai participat și tu, așa cum s-a dovedit astăzi. Cum ai trăit în pace în toți acești ani? Conștiința nu te chinuie, spune-mi. De ce mi-ai amenințat logodnica, mi-ai aruncat aceste imagini teribile montate cu presupusa ei infidelitate? Pentru ce? Măcar să mă fi iubit. Dar nu. Atunci de ce? Femeia a fost distorsionată de o grimasă de furie și a aruncat deoparte revista și a sărit în sus de parcă ar fi fost opărită. Oh, iată ce spui tu, să divorțezi de tine. Da, te rog, ai fost ca un os în gâtul meu de mulți ani. Du-te naibii. Vrei să știi adevărul, deci, ia-le. Mama ta mi-a cerut în lacrimi să o ajut să scape de acea orfană enervantă, care, ca o foaie de baie, s-a lipit de fiul ei iubit și nu dă o trecere. Mai mult, mi-a oferit mulți bani pentru asta și, în același timp, postul vacant al soției tale. A fost atât de amuzant să-ți văd nenorocita aceea necioplită plângând și fugind din oraș cu călcâiele strălucitoare. Iar pe tine a fost ușor de mințit, principalul lucru a fost să-ți dau o băutură bună. Și ceea că nu o vei părăsi pe ea și te vei căsători cu ea eu nici nu mă îndoiam. La început a fost chiar interesat, totul a fost ca un joc amuzant. În plus, ce fel de fată ar refuza o nuntă fastuoasă? Dar apoi m-ai plictisit teribil. Este plictisitor cu tine. Și în pat tu ești zero. Dacă vrei să știi, te-am înșelat întotdeauna, așa că ești un încornorat cu experiență. Eugen a spus încet. Tu ești un gunoi. Cum de nu am observat asta înainte? Desigur, când să observ. Am câștigat bani pentru plăcerile tale cu amanții. Și nu te voi ierta niciodată pentru ce ai făcut cu Natalia. Ne-ai distrus viețile amândurora, înțelegi asta sau nu? Plec chiar acum. Voi depune singur divorțul, voi trimite documentele prin poștă. Eugen s-a mutat într-un apartament închiriat, era liniștit și modest acolo și chiar s-a simțit mai bine de la gândul că nimic nu-l mai lega de această femeie cumplită. De la clinică, Eugen și-a luat o vacanță, pentru că nu este o glumă să nu te odihnești de 2 ani, și a abordat îndeaproape problema adopției Soniei. În timp ce judecata era sub presiunea oficialului potrivit, Ecaterinei i s-a permis să depună toate documentele și aștepta doar o decizie pozitivă de a o lua pe fată și de a deveni tutorele ei. Femeii i s-a permis să ia fetița în weekend, iar Eugen a decis să le viziteze și, în cele din urmă, să o vadă direct pe fetiță. Pe drum, chirurgul a cumpărat o mulțime de dulciuri și fructe și un ursuleț mare cu un cărucior de jucărie pentru copii. Casa lăptăriței era mare, dar nu foarte bine întreținută. Se simțea că lipsește mâna unui bărbat în ea. Ecaterina a ieșit în prag și a fost foarte fericită să-și vadă binefăcătorul, pentru că cu mâna lui ușoară i s-a permis să o adopte pe Sonia. Fata a condus oaspetele în casă, masa era deja așezată acolo. Totul foarte simplu, supă de varză, chiftele fierbinți cu cartofi copți și plăcinte cu brânză de vaci de casă. Ecaterina i-a adus fetița și i-a făcut cunoștință. Sonia, acesta este unchiul Eugen. El este doctor și un om foarte bun. Ne-a ajutat să devenim înrudiți cu tine. Fetița i-a zâmbit confidențial lui Eugen și a început să-l privească cu interes. Între timp, Ecaterina îi făcea cunoștință chirurgului cu mama sa.
Femeia mergea greu, avea probleme cu articulațiile și părea foarte bolnavă. De asemenea, și a început să-i mulțumească lui Eugen din suflet pentru că i-a ajutat să o adopte pe Sonia. Iar bărbatul a rămas înrădăcinat la fața locului, dând din cap, dar nu auzea, pentru că nu și-a putut lua ochii de la fetiță. Parcă și-ar fi văzut reflexia lui și a Nataliei. Iată ochii lui cenușii cu gene lungi și un nas ascuțit, dar buzele plinuțe și zâmbetul 100% sunt ale Nataliei. Și părul la fel, este atât de gros și luxuriant. Abia și-a revenit când Sonia a început să-l tragă de mâneca. Unchiul Eugen, să mergem la cină. De ce stai? Nu fi timid, stai jos la masă. Dacă vrei, îți arăt desenele mele mai târziu. Mama Ecaterinei spune că mă descurc grozav. Mai ales la animale. Toți trei au luat prânzul, au vorbit, Eugen a mâncat cu un apetit imens și a lăudat brânzeturile Ecaterinei. Oh, mulțumesc, a fost atât de delicios. A trecut mult timp de când nu am mai luat un prânz atât de sincer cu oameni buni. O gospodină cu mâini tinere frumoase și de asemenea de aur. Ce norocos va fi cineva! Ecaterina s-a înroșit la complimentele lui și și-a coborât ochii și a răspuns liniștită. Haide, nu mai spune chiar așa. Nu am nevoie de nimeni în afară de Sonia acum, ea este lumina mea în fereastră. Dar iepurașule, vino la mama. În curând ni se va permite să trăim împreună și nu ne vom mai despărți niciodată. Nu eu, ea m-a ales pe mine. Nu degeaba a intrat pe fereastra noastră. Și femeia a început să o gâdile și să o sărute pe fetiță, iar ea s-a răsucit și a râs cu fervoare. Apoi toți au început să sorteze darurile pe care le-au adus. Fata a fost fericită de ursuleț și l-a legănat și l-au rostogolit în jurul casei, jucând-se de-a mama și fiica. Și Eugen a luat imperceptibil câteva fire de păr de pe umăr și l-a pus într-o pungă specială. Era hotărât și voia să facă un test ADN. Bărbatul nu i-a spus încă nimic nici Ecaterinei, nici Soniei și a decis să aștepte mai întâi rezultatele. Aceste 3 zile i s-au părut o eternitate. Acest timp i s-a părut o eternitate. Numai la ce nu se gândea în tot acest timp. Dar dacă Sonia nu este fiica mea? Și dacă este a mea? Cum o să-i spun despre asta? Cum pot explica unui copil de 6 ani că sunt propriul ei tată, viu și bine, iar ea și-a petrecut toți acești ani într-un orfelinat teribil? Și cum îi voi spune Ecaterinei că nu ea, ci eu o voi adopta pe Sonia? Deci se primește că eu o voi trăda. Rezultatul a venit în cele din urmă, așa cum era de așteptat, a fost pozitiv. În documente era clar scris că el este 99,9% tatăl lui Soniei. Chirurgul a sărit fericit și a sărutat răvănita bucată de hârtie. Totul din interior tremura de fericire, revărsându-le. Sensul vieții a apărut, există cineva pentru care să trăiești, el nu este singur. Visul lui s-a împlinit, este tată. Eugen era epuizat, nu știa ce să facă, cu cine să vorbească mai întâi, cu fiica sa sau cu Ecaterina. Ce să spună? Situația este foarte dificilă. Fata aproape i-a adoptat propria fiică. Așa ceva se poate întâmpla doar în filme. Și este clar că fata o iubea foarte mult, s-a atașat de fetiță. Dar ce să fac? Bărbatul nu putea să renunțe la propria fiică și să rămână doar un străin pentru ea. După ce a petrecut o noapte nedormită, Eugen a decis totuși să meargă la adăpost și să vorbească cu Sonia. Când a pus rezultatul examinării genetice în fața capului, ea a fost pur și simplu uimită. Ascultați, ei bine, de ce îmi păcălești capul la nesfârșit? Totul este gata pentru adopție și acum ce? Un fel de casă de nebuni. Acum o voi aduce pe Sonia, veți vorbi, dacă tot acesta este cazul. Sunteți tatăl până la urmă. Fata surprinsă și Eugen au rămas singuri în camera de joacă. Bărbatul a inspirat adânc și-a adunat curajul și a început o conversație. Sonia, fata mea, este greu de crezut ce îți voi spune acum, dar sunt propriul tău tată. Și tu ești propria mea fiică. Nu am știut despre asta până ieri. Îți poți imagina. Ești fericită. Sunt foarte fericit că te-am găsit.
Acum te pot adopta, vom trăi împreună. Fata s-a aruncat fericită pe gâtul lui și a spus: Ura, tată, m-ai găsit. De asemenea, mă bucur că acum te am. De multe ori m-am gândit la orfelinat cât de trist este că mama nu mai este. Și nu-l cunoșteam pe tata. Numai că nu sunt de acord să trăiesc cu tine fără mama Ecaterina. O iubesc, ea mulge vacim de lapte proaspăt. Nu plec nicăieri fără ea. Inima lui Eugen îl durea și-a dat seama cât de importantă este Ecaterina pentru fiica sa, cum era atașată de sufletul ei, și a le separa înseamnă a le rupe de vii, așa că și-a tras fiica mai aproape de el și a șoptit: Orice ai spune, prințesa mea. Îți voi îndeplini dorința. Și Ecaterina va fi mama ta. Sincer, sincer, promit. Fata l-a îmbrățișat strâns ca răspuns și a țipat de bucurie. Și sufletul bărbatului se simțea atât de cald și de bun, încât inima lui era plină de acea dragoste de nedescris pentru acest omuleț, pe care nu-l va da niciodată nimănui. El a luat instantaneu o decizie importantă pentru el însuși, să se căsătorească cu lăptăreața Ecaterina și să creeze o adevărată familie puternică. A doua zi a mers la ea acasă cu un buchet imens de trandafiri și i-a înmânat solemn fetei. Ecaterina a fost pur și simplu uimită, pentru că nimeni nu i-a dat vreodată astfel de cadouri. Fostul logodnic al ei Petru putea fura un buchet de margarete din grădina vecinilor la beție. Se întreba de ce un gest atât de mare. Dar a invitat oaspetele în casă, a început să se agite, să facă ceai, să ia gem de coacăze și turtă dulce. Eugen a expirat și a început mai întâi cea mai importantă conversație din viața sa. Ecaterina, ceea ce îți voi spune acum probabil te va șoca, dar crede-mă, abia recent am aflat totul singur. Pregătește-te și ascultă. Am făcut un test genetic și a arătat că Sonia este de fapt propria mea fiică. Îți poți imagina asta? Am plâns de fericire când am aflat. Nici nu mai speram să devin tată, ca să fiu sincer. Poftim, citește. Fata l-a privit uluită, apoi s-a uitat mult timp la document, apoi s-a așezat brusc pe scaun și a plâns amar și mult. De ce sunt atât de ghinionistă? Sunt blestemată sau ce? Tocmai m-am îndrăgostit de copil, m-am obișnuit cu ea, m-am simțit ca o mamă. Și acum ce? Este clar că copilul ți se va da ție, nu mie. Nu mai suport. Nu-mi pot imagina cum voi trăi fără Sonia. De ce te-am întâlnit la nenorocirea mea? Mi-aș fi dorit să nu fi văzut deloc acest ceas. Deci, cel puțin a existat speranța că într-o zi mi se va da acest copil, iar acum ce? Pleacă, te implor. Mă simt atât de amar și rău la inimă. Eugen a sărit imediat în sus, a întors-o brusc pe fata plângătoare spre el și, privind-o drept în ochi, i-a spus: Nu ai ascultat totul, prostuțo. Și deja mă alungi. Nu vreau să te rănesc nici pe tine, nici pe Sonia, văd cât de mult vă iubiți. Dar nici eu nu pot renunța la propria mea fiică, înțelege. Deci m-am gândit și am decis. Căsătorește-te cu mine. Noi doi ne vom crește și ne vom iubi fata și toată lumea va fi bine. Ecaterina a rămas complet fără cuvinte și a răspuns: Glumești atât de urât acum. Sau visezi toate astea? Dar ce zici de dragoste, sentimente? Ne cunoaștem de foarte puțin timp, aproape că nu ne știm. Oare este posibil așa ceva? Acest lucru este greșit. Eugen a luat-o de mână și a răspuns: Cine are nevoie de aceste reguli nenorocite? Spune. Amândoi o iubim pe Sonia și acesta este principalul lucru. O să ne cunoaștem încet încet. Aș face orice să te fac să mă iubești, sincer. Sunt un chirurg plastician celebru, toată lumea mă cunoaște și mă respectă, așa că nu sunt cel mai rău mire din lume. Și tu ești tânără, drăguță, muncitoare, inteligentă, sunt puține ca tine. Deci, ce ne împiedică să creăm o familie puternică? De ce să sfâșiem sufletul și să împărțim copilul? Ecaterina a devenit brusc serioasă, s-a gândit la asta și a răspuns liniștită: Sunt de acord de dragul Soniei. Dar promite-mi că nu mă vei forța.
Voi încerca de asemenea să devin cea mai bună soție și mamă pentru fată. Sper că totul va funcționa la noi. Deși este atât de ciudat și neașteptat. Dar dumneavoastră locuiți în capitală. Și cum rămâne mama mea? Agricultura, vacile. Cui o să-i las toate acestea? Eugen a fost ușurat din inimă, a zâmbit. Nu este nevoie să lăsăm pe nimeni, o vom lua pe mama cu noi, voi cumpăra o casă. O vom trata, am contacte în spitale. Totul va fi bine, nu vă faceți griji. Mulțumesc că m-ai crezut și ai fost de acord. Nu vei regreta. Când chirurgul a plecat acasă, Ecaterina s-a grăbit să-i spună totul mamei sale. Ea plângea pe umărul ei și era îngrijorată. Mamă, ce ar trebui să fac? Sunt o proastă, da, că am fost de acord în această aventură. Suntem atât de puțin familiarizați cu Eugen, încă îi spun dumneavoastră, dar pe de altă parte mă căsătoresc. Și dacă nu merge? Și nu ne vom înțelege împreună. Întotdeauna am crezut că trebuie să te îndrăgostești mai întâi și apoi să te căsătorești. Și aici iată na. Femeia în vârstă a mângâiat capul Ecaterinei și a spus. Știi, fiică, am trăit o viață lungă și grea, te-am crescut singură, fără soț. Îți amintești cât de greu am trăit și chiar și acum strângem centura mai strânsă. Iată l-ai iubit pe Petru și ce folos. Ți-a făcut mult bine. Nu vorbesc acum despre discursuri frumoase dulci, ci despre acțiunile bărbaților adevărați. Asta e de îndată ce a aflat că ești infertilă, te-a abandonat imediat, te-a pășit, a scuipat și nu s-a uitat înapoi. Acum judecă singură. Eugen este un om serios, un doctor, știa imediat că nu poți avea copii, tu i-ai spus singură despre asta la prima întâlnire. El nu îți propune să te culci cu el, ci să creați o familie. Pentru a crește un copil împreună. Asta înseamnă mult, crede-mă. Fii de acord și nu ezita. Am văzut o mulțime de oameni diferiți și îți pot spune că este o persoană bună, amabilă, este evident. Și dragostea, iubito, este în acțiuni, în îngrijire, va veni cu timpul, vei vedea. La început este posibil să nu fie ușor, trebuie să vă dați unul altuia, să învățați să trăiți unul pentru celălalt. Dar când îți vei da seama că nu vei găsi un soț mai bun, sufletul tău va fi umplut de lumină și vei deveni absolut fericit. Ecaterina s-a liniștit și a spus. Mulțumesc, mamă, pentru sfat. Tu nu îmi vei dori nimic rău. La urma urmei, aceasta este o astfel de șansă de a-ți schimba viața și de a-ți realiza visul de lungă durată și aproape imposibilul de a deveni mamă și soție. Este un păcat să nu-l folosești. Din acel moment, viața lui Eugen s-a schimbat dramatic. El și-a retras aproape toate economiile din contul bancar și a cumpărat o casă de țară spațioasă. El a oferit o cameră separată pentru toată lumea, Sonia a echipat o cameră pentru copii și chiar un mic teren de sport, pentru că egoza lui era un fici teribil, nu ar sta nemișcat niciun minut și astfel ar fi unde să pună energie. În jur era o pădure de conifere, o natură minunată, un loc liniștit. El nu a vrut să o cufunde imediat pe Ecaterina în ritmul frenetic al vieții metropolitane, la urma urmei, ea este din sat și este obișnuită cu o rutină măsurată. O lună mai târziu, cuplul a semnat modest la oficiul registrului și a adoptat-o oficial pe Sonia. Toată lumea s-a mutat să locuiască în conac. Ecaterina s-a dovedit a fi o gospodină excelentă. I-a gătit minunat și și-a răsfățat familia cu tot felul de bunătăți. Zi de zi, relația lor a devenit mai strânsă și mai caldă. Îngrijirea fiicei a contribuit foarte mult la acest lucru. Eugen, așa cum a promis, nu a pus presiune pe Ecaterina, a așteptat cu răbdare până când ea însăși își va dori intimitate, îl va iubi cu adevărat. Și nici nu și-a dat seama că Ecaterina visează în secret doar ca Eugen să arate perseverență și va face primul pas spre apropiere. Mama Ecaterinei, Tamara Vasilievna, a fost tratată într-o clinică specializată și s-a simțit mult mai bine. Acum femeia mergea destul de veselă singură, bazându-se doar pe un baston. Nu s-a putut sătura de un ginere atât de minunat, l-a lăudat pe Eugen în toate modurile posibile. El mergea mândru și fericit.
Dar Tamara Vasilievna a văzut și a înțeles totul și, într-o zi, nu a suportat. A decis să vorbească direct cu fiica ei în timp ce ginerele ei era la serviciu, iar Sonia alerga prin curte. Ecaterina, spune-mi sincer, nu-ți place deloc de Eugen. Încă nu-l poți iubi ca pe un bărbat. Fiica a răspuns surprinsă. Nu, de ce spui asta? Dimpotrivă, tocmai mi-am dat seama cât de corect ai fost, văd cum are grijă de noi toți, ne protejează, ne iubește. Așa că sunt foarte norocoasă cu soțul meu. Femeia în vârstă se încruntă. Atunci răspunde-mi la o întrebare, îl vei batjocori mult timp și îl vei ține departe de tine. Văd și observ totul. Eugen te privește cu astfel de ochi, te mănâncă cu privirea lui. Reține că răbdarea unui bărbat nu este cauciuc, așa-ți poți pierde soțul cu totul. Ecaterina s-a înroșit, conversația a fost foarte sinceră și a răspuns liniștită. Nu mă deranjează deloc, dimpotrivă, și deja singură vreau asta foarte mult, dar știi, probabil că mă învinovățesc pentru tot. I-am spus atunci să nu pună presiune pe mine. Așa că îndură. Iar eu sunt de asemenea timidă și nu pot face primul pas. Ei bine, ar trebui să vin la el noaptea și să-i spun hai să dormim împreună. Nu pot face asta. Tamara Vasilievna tocmai a clătinat din cap. Of, ce copiii sunteți chiar dacă sunteți deja adulți. Vă torturați unul pe altul și nu știți de ce. Deci ascultă, fiică. Iubitul meu ginere mi-a luat un bilet arzător la un sanatoriu, unde se tratează articulațiile, spun ei, chiar fac minuni, tot felul de proceduri. O iau pe Sonia cu mine. Ne vom odihni cu ea câteva săptămâni, vom face o plimbare, există o piscină acolo. Iar tu nu pierde timpul, fă ce vrei, dar să vă stabiliți viața de familie cu soțul. Acesta este sfatul meu. Veți avea o lună de miere. Tamara Vasilievna și nepoata ei au plecat în vacanță. Eugen i-a dus la gară și i-a pus personal în tren, a verificat ca totul din compartiment să fie la cel mai înalt nivel. În drum spre casă, a cumpărat un coș imens de flori și șampanie, precum și căpșuni proaspete parfumate. Și-a dorit foarte mult să o facă fericită pe Ecaterina și să-i aranjeze o seară romantică. Dar când a intrat în casă, a fost pur și simplu uimit. Lumina era estompată, lumânările parfumate trosneau încet, Ecaterina nu se vedea nicăieri. Bărbatul a intrat liniștit în dormitorul său pentru a se schimba în hainele de acasă și a rămas uimit. Soția lui dormea pe pat, ghemuită într-o minge. Era îmbrăcată într-o superbă rochie roșie aprinsă, cu un decoltu impresionant, părul îi era împrăștiat pe pernă în bucle frumoase, ea era foarte frumoasă. Bărbatul s-a așezat lângă ea și a admirat-o, apoi a început să-i mângâie ușor părul, era plăcut și neted la atingere. S-a agățat de ea, inalând parfumul ușor de parfum floral și tandrețe. Ecaterina a fost uimită de atingerile afectuoase, a fost puțin jenată și a spus: Eugen, tu ești deja acasă. Iar eu am decis să te surprind, am aprins lumânări, m-am îmbrăcat, am crezut că vei intra și vei fi surprins. Nu s-a primit așa e. Și apoi m-am întins și am adormit. Eugen a spus liniștit: Ce fată frumoasă și blândă ești, pot să te sărut. Ecaterina însă și-a întins mâna și s-au contopit într-un sărut pasional. În noaptea aceea nu au dormit până în zori. Eugen nu-și putea crede fericirea, i-a sărutat mâinile și fiecare centimetru din corpul iubitei sale, s-au îmbrățișat, au mâncat căpșuni dulci, au băut șampanie și s-au iubit din nou. Deja dimineața, adormind, Eugen șopti, îmbrățișându-și strâns soția: Doamne, ce proști suntem! Am pierdut atât de mult timp. Nu te voi lăsa din brațele mele acum, știi asta. Ecaterina a zâmbit, s-a ghemuit și mai aproape de iubitul ei și a adormit fericită. Sufletul ei era atât de ușor și liber, încât nu se simțișe niciodată atât de bine cu nimeni. Luna de miere a fost un succes, iar bunica și nepoata care au venit din vacanță au observat imediat schimbările din casă. Ecaterina strălucea și flutura scântei de entuziasm și fericire absolută i-au sărit în ochi. Și Eugen părea foarte mulțumit și a fost complet transformat. Tamara Vasilievna s-a gândit ușurată.
Ei bine, în sfârșit totul este în regulă cu copiii. Domnul a auzit rugăciunile mele. Părinții și-au îmbrățișat fiica, iar ea le spunea despre ce a făcut ea și bunica în vacanță. De când Sonia și-a găsit părinții și o familie adevărată, s-a schimbat foarte mult. Acum nu mai era orfană speriată, care era forțată să fure de foame. Acum era o fată încrezătoare, inteligentă, mergea în clasa 1, comunica cu toată lumea, vorbea neîncetat și nu se deosebea de ceilalți copii de acasă. Eugen a decis să-și îndeplinească datoria și să găsească mormântul Nataliei. El trebuia să-și ceară scuze, să-i ceară iertare pentru tot, chiar dacă era prea târziu. Așa și a făcut. Multă vreme a rătăcit prin cimitir în orașul vecin și cu greu a găsit mormântul abandonat cu o cruce de lemn pe jumătate putrezită și o inscripție abia vizibilă cu numele și data nașterii decedatului. Omul a pus totul în ordine perfectă acolo și a comandat și a instalat un monument frumos. A plantat maci roșii în apropiere, mireasa i-a iubit atât de mult. Apoi s-a așezat pe o bancă și a început să șoptească. Așa e mai bine. Acum o pot aduce și pe Sonia aici. Îmi pare rău, Natalia, că m-am dovedit a fi un astfel de ticălos. Te-am trădat, te-am umilit degeaba. Drept urmare, te-am schilodit atât pe tine, cât și pe mine. Să știi, draga mea, am păstrat amintirea iubirii noastre în inima mea în toți acești ani. Și acum am cunoscut-o pe Ecaterina. Sper că nu ești supărată. Este foarte drăguță, blândă, o iubește pe fiica noastră și cumva mă amintește foarte mult de tine. Fiica noastră este deja atât de adultă, merge în clasa 1. Ficitul este imposibil. Deja a reușit să lupte cu un băiat. Dormi bine și să știi că voi iubi și proteja întotdeauna copilul nostru și nu voi lăsa pe nimeni să o jignească. Într-o zi, Eugen a decis să răsfețe familia și să comande sushi. Tamara Vasilievna s-a întrebat mult timp cum poți mânca cu bețișoare și ce fel de curiozitate este aceasta. Tuturor le-a plăcut deliciul. Numai că noaptea Ecaterina s-a simțit rău. A vomitat până dimineața, simțindu-se dezgustătoare. Eugen îngrozit a crezut că a avut o trăvire după exotică și a dus-o la secția de boli infecțioase pentru examinare. Deși a fost ciudat, pentru că toată lumea a mâncat și numai Ecaterina a fost otrăvită. Chirurgul a așteptat o oră ca bunul său prieten și cel mai bun specialist în boli infecțioase să examineze soția. În cele din urmă au ieșit amândoi. Ecaterina părea foarte speriată și plângea. Era palidă ca creta, tremura. Eugen aproape că a strigat cu nerăbdare de nervi. Ei bine, ce este acolo, Petru Grigorievici? Nu mă chinui. E ceva serios. Așa și am știut că s-a otrăvit. Dar mie mi-a fost recomandat acest restaurant ca fiind foarte bun. Așa e, la naiba cu sushi. Să-mi fac soția să sufere atât de mult din cauza lor. Doctorul a oprit tirada cu un gest și a răspuns. Restaurantul nu are nimic de a face cu asta, în general, ați ajuns la adresa greșită. Ginecologia este la etajul de mai sus. Soția ta are vomă pentru că este însărcinată, are doar o intoleranță la fructele de mare, așa a reacționat corpul. Asta e tot. I-am prescris un sorbent bun, veți bea câteva zile, și totul se va îmbunătăți. Dar să vă înregistrați la spital, să nu întârziați cu asta. Lui Eugen nu-i venea să creadă cuvintele doctorului și se uită uluit la Ecaterina care plângea. Doamne, ce fericire! De ce plângi, dragă? Sau te simți rău? Poate ai nevoie de apă? Sau să-ți cumpăr un ceai? Femeia plângea, lacrimile încă îi curgeau pe obraj. Nu cred. La urma urmei, mi s-a spus în repetate rânduri în centrul raional că sunt infertilă. Un fel de anomalii congenitale. Și acum iată sunt însărcinată. Ești sigur că nu te înșeli, doctore? El doar a zâmbit. Puteți merge la ginecolog, faceți o ecografie și verificați din nou. Dar judecând după teste, ești însărcinată. Cu ce vă și felicit. Aparent, colegii au făcut o greșeală cu diagnosticul, totul se întâmplă.
Ecaterinei nu-i venea să creadă în niciun fel și a mers la o ecografie, doar când specialistul i-a arătat o pată pe monitor care arăta ca o sămânță de mac și a spus că acesta este viitorul bebeluș, femeia și-a dat seama că s-a întâmplat un miracol. Și în curând ea însă și va naște un copil. A fost copălșită de mari emoții, fericire incredibilă, exaltare, anxietate. Oare este totul normal acolo? Tamara Vasilievna, auzind o veste atât de uimitoare, aproape că a început să-i sărute mâinile lui Eugen. Ei bine, ginere, bravo! Ecaterina a fost disperată de mult timp și s-a resemnat că nu va putea niciodată să devină mamă, dar tu i-ai făcut un copil. Mâine voi merge la biserică, voi pune o lumânare, îi voi mulțumi Domnului, pentru că copiii sunt un dar de la Dumnezeu. Eugen nu i-a ascuns nimic fiicei sale, deși era puțin frică de reacția ei. Prin urmare, el i-a spus ca întotdeauna direct. Sonia, în curând vei avea un frate sau o soră. Ești fericită. Veți avea pe cineva cu care să alergați prin curte și să vă jucați când copilul va crește. Nu-ți face griji și nu te gândi la nimic pentru tine. Mama și cu mine te vom iubi la fel de mult ca acum, chiar mai mult. Spre surprinderea lor, fetița a luat vestea ușor și calm. A început imediat să vorbească. Wow, asta e tare! Mamă, o să mă lași să port copilul în brațe. Și să-l plimb într-un cărucior. E ca mama și fiica, da. Ca ursulețul meu, numai că viu, da. Ecaterina a râs și a îmbrățișat fetița. Desigur, fetița mea. Ne vom plimba împreună, ne vom scălda, ne vom înfășura și nu vom dormi noaptea. Cu siguranță nu va fi plictisitor. Dar o putem face, pentru că suntem o echipă. Tamara Vasilievna i-a invitat pe toți la cină, apoi au urmărit cu toții o comedie pentru copii despre Moș Crăciun și au râs din suflet. Sonia stătea întinsă la mijloc, între tată și mamă, și se simțea atât de bine, caldă și confortabilă, pentru că era păzită de ambele părți de două inimi iubitoare. Și Tamara Vasilievna a tricotat o eșarfă lungă la modă pe scaunul nepoatei sale și a admirat familia, s-a bucurat sincer pentru Ecaterina, care a fost atât de norocoasă în sfârșit în viață. Eugen și-a îmbrățișat fetele iubite și sufletul său era plin de fericire absolută. În cele din urmă, s-a împlinit ca soț, proprietarul casei, un tată iubitor. La urma urmei, fără aceste trei componente, este puțin probabil ca un om să fie fericit. Și numai Olga, fosta soția lui Eugen, a regretat amarnic ani mai târziu că își lipsise atât de prost fericirea. Ea nu devenea mai tânără, amanții se schimbau mereu, dar totul era o plăcere de moment, iar acum își dorea un bărbat stabil, loial și decent ca Eugen. Și copii ar dori deja, dar Dumnezeu încă nu i-a dat. Toate petrecerile și prezentările de modă au devenit plictisitoare, stațiunile de asemenea s-au oprit. Prin urmare, femeia, pentru a neca singurătatea și dorul apăsător, a început să bea din ce în ce mai des. Mai întâi au intrat în us câteva pahare de vin, apoi șampanie și apoi whisky. S-a simțit deosebit de amară când a văzut din greșeală un articol într-o revistă populară pentru femei despre un celebru chirurg plastician, Eugen Samoilov. Se spunea ce persoană talentată și bună este. Și era și o fotografie a întregii sale familii. Eugen stătea pe o canapea moale și îmbrățișa ușor o tânără drăguță. Lângă ei stătea o fată de aproximativ 7 ani, foarte asemănătoare cu el, iar în brațele ei era încă un copil. Sub fotografie era o semnătură. Soț fericit și tată al unei familii numeroase cu soția sa Ecaterina și fiicele lor. Olga s-a uitat la trăsăturile dureros de familiare și a văzut că Eugen era absolut fericit fără ea, el strălucea. În ochii lui era mândrie pentru soția și copiii săi. Femeia s-a enervat, a smuls pagina și a rupt-o în bucăți. A luat o înghițitură de coniac puternic și a șoptit. În locul acestei tinere fete, aș fi putut fi eu. Dacă nu aș fi fost proastă și nu aș fi băut acele pastile nenorocite pentru contracepție, și aș fi avut măcar puțin respect pentru Eugen. Atunci mi s-a părut o persoană plictisitoare și rea. Dar acum, cu ce am rămas eu? O socialită îmbătrânită, cu adevărat inutilă pentru oricine de 100 de ani.
Bani sunt, dar fericirea acum nu a existat, nici acum nu există.